Ei, salutare tuturor, aici e Zec și astăzi vom face un review la acest amortizor Tracer de la Astec, cumpărat de pe Octagon. Codul lui este 9694. Haideți să și vedem ce conține cutia, după care îi facem și o probă. Bun, aici avem un plexi, cred că din față, de rezervă. Așa, avem adaptorul pentru pistol, pentru că el are filetul 14CV, adică M14 cu filet invers. Așa. Amortizorul, manualul de utilizare și cablu de încărcare și o cheiță. Bun. Haideți să le punem astea deoparte, că deocamdată nu avem nevoie de ele. Și să vedem ce conține și ce știe să facă. Ok, după cum vedeți, are și serie, da? Ok, M14 cu minus. Și aici, după cum vedeți, da, cum am zis, ăsta este de rezervă. Mă gândesc că se poate sparge dacă cineva trage în el din față. Ok, după cum știu eu, de aici se deșrubează. Așa, da, aici avem portul pentru încărcare și butonul multifuncțional. Este IP65, adică rezistă la, chiar la o ploaie mai bună, mai zdravănă, deși nu știu ce rost are, pentru că majoritatea armelor, nu, replicilor, nu o să reziste la prea multă ploaie. Haideți să și vedem. Bun, apăsăm scurt. Acum este pornit și după cum vedeți, a fost o lumină verde, care ne indică în ce stadiu este bateria. Dacă e verde la pornire, înseamnă că este la maxim. Avem aici în descriere, să vă și arăt, toate LED-urile, bipurile, care ce înseamnă, ce face, așa, modurile. Avem 3 moduri de chineza, nu înțelegem, 3 moduri de lucru. Avem doar tracer, avem tracer cu flame, adică cu LED-urile portocalii din față, și doar flame. Probabil că flame-ul nu te ajută la un match airsoft, pentru că o să te vadă, cred că, de la 10 km la ce flash are. Ok, haideți să vedem dacă ținem apăsat. Schimbăm modul. Acum suntem doar pe flash. Vă arăt, cred că funcționează și așa, da, ok, vă arăt așa, deci el când simte bila, da, avem un flash, nu știu cum se vede pe video, bun, deci ăsta e doar flash-ul, da, bun, ținem apăsat din nou, acum avem doar tracer, am și văzut că ne confirmă și aprinde doar LED-urile UV pentru bilele fosforescente, după cum vedeți, când intră bila, îi dă un flash. Da? Bun. Și modul combinat. Ați văzut că au pâlpâit ambele LED-uri. Aici nu știu dacă se vede, dar se aprinde și tracer-ul și flash-ul. Bun. Să montăm acesta înapoi. Arată foarte bine, mi se pare puțin scurt, ar putea fi puțin mai mare, dar haideți să vă și arăt mărimile lui exacte, că descrierea e una și vedem aici cum e, da? Deci avem odată un, hai să zicem 32, 1, 2, așa, cu diametru și cu o lungime de 78, o fi, dacă reușesc să, 78 jumate chiar, da, ok, 78 știu eu pe scrie în descriere, dar nu contează, arată foarte bine pe armă, vom reveni cu un video cu probă cu arma când se lasă întunericul. Dar până atunci, haideți să facem o probă aici, doar aruncând bilele prin el. Nu știu cum o să se vadă, o să încerc să
Se vadă așa. Bun, haideți să stingem lumina. Și să vedem. Da, încă este lumină, dar aici deja ar trebui să se vadă. Da, nu m-a picat. Deci eu zic că se vede, că îi dă un flash foarte puternic. Văd că avem și rateuri, dar se vede bila, că o aprinde foarte frumos. Și probabil, da, se vede că o aprinde doar jumate a bilei, dacă se vede pe filmare, dar probabil când iese bila deja are o rotație și îi dă un flash complet. Bun, revenim montată cu ea pe armă. Cam așa arată montată pe armă. Ar putea fi puțin mai mare, mai lungă, dar eu zic că arată foarte bine. Acum să-i facem proba. Ok, prima probă, modul flash. Haideți să vedem, după care facem o filmare din față. Da? Și vedem un automat. Eu zic că se vede foarte fain. Ok, din față să se vadă bine. Sunt unele focuri care nu se văd pe filmare, dar flash-ul este foarte fain. Ok, trecem pe modul tracer. Avem pregătit modul tracer, doar tracer. Facem filmarea din față. Da, un automat. Bun. Să se vadă și din alt unghi. Da? Deci eu zic că se vede foarte fain. Și pe automat. Deci luminează foarte, foarte fain. Acum trecem pe modul combinat. Avem activat modul combinat, deci și flash și tracer. Haideți să vedem din unghiul ăsta, după care facem din față. Pe automat. Și din față, acum pe modul combinat. Eu zic că se vede foarte fain. Ok, vă mulțumesc frumos pentru atenție. Sper că a fost foarte tare videoul acesta.